savez, je ne comprends pas votre langue, Eu nu vă înțeleg limba, mais quand je suis en face de grands acteurs, je comprends tout. dar atunci când mă aflu în fața unor mari actori, înțeleg tot. Voilà, donc ce soir, mon cœur et mon esprit ont parlé roumain. Astă seară, spiritul meu, inima mea au vorbit limba română. Alors, je suis encore un peu, excusez-moi, mais je suis encore très ému par la représentation, très ému par la pièce. Donc je vais vous laisser la parole, et puis quand j'irai mieux, je vous parlerai. Vă rog să mă scuzați, sunt încă foarte emoționat de acest spectacol, deci aș vrea să vă dau cuvântul și atunci când am să mă simt mai bine, am să reîncep să vorbesc eu. Mais je veux juste dire quelque chose, c'est que ce texte, il a le but de montrer à la fois ce qu'il y a de plus laid dans les hommes et ce qu'il y a de plus beau. Dar vreau să spun totuși că acest text, scopul lui este de a arăta și ce este cel mai urât în ființa umană și ce este cel mai frumos. Voilà, il est inspiré par l'histoire, par notre histoire. J'ai rencontré un jour un vieux monsieur. E inspirat de istoria noastră. Am întâlnit într-o zi un domn în vârstă qui était un enfant caché pendant la guerre. Care a fost copil ascuns în timpul războiului. Et dont je me suis inspiré pour écrire Joseph. Și care a fost inspirația mea pentru personajul pe care l-am scris, Iosif. Et pour écrire ce livre, j'ai rencontré beaucoup d'enfants cachés. Enfin, d'enfants cachés qui étaient devenus des vieux messieurs et des vieilles dames. Am căutat să cunosc foarte mulți copii ascunși care deveniseră desigur între timp doamne și domni în vârstă. Et il y a une chose que j'ai pas mis dans le livre parce que je l'ai compris qu'une fois que j'ai fini le livre, c'est que tous ces hommes et ces femmes que je rencontrais avaient un visage rayonnant et avaient beaucoup d'enfance sur leur visage. Și e un lucru pe care nu l-am pus în carte pentru că l-am înțeles abia la sfârșitul scrierii ei, și anume faptul că toți acești oameni, doamne, domni, aveau pe chip o anumită strălucire, o anumită lumină și o expresie copilăroasă. Et je suis même capable, je crois aujourd'hui, de reconnaître quelqu'un qui a été un enfant caché pendant la guerre, à cette lumière et à cette enfance. Și cred că și astăzi sunt în stare să recunosc după chip un fost copil ascuns, după această strălucire și după această expresie copilărească de pe el. Et j'ai compris il y a très peu de temps pourquoi. Și am înțeles acum foarte puțin timp de ce. Je crois qu'ils ont gardé l'enfance sur leur visage parce qu'ils attendent d'être reconnus par leurs parents qui reviendraient. Și cred că asta se explică prin faptul că ei și-au păstrat acest chip de copil pentru că își așteaptă încă părinții să revină. Voilà, garder l'enfant pour toujours au cas où les parents reviennent. S-au păstrat copiii pentru totdeauna în așteptarea revenirii părinților lor.